Salutare oameni buni, eu sunt Valentin și de data asta avem un nou tractor. Este un 6000. Ce s-a întâmplat? Ba, hai să-mi bag, dezgățat. Băi, și azi vorbeam. Dar cum? Nu mă știi că am dezgățat pe atunci? Cred că vreo dezgăți lipic, că băga mea și pula în capul lui. Trebuie dezgățat. Du-te și saltă alea, că sus. Ei! Ce? Sau te sus, coleac. Stai așa, stai așa. Ia nici coleac înapoi, stai bloc. Ia nici înapoi, oleacă, și în timp când stai așa, În partea aia e bun, e bun. când dai înapoi, ușor, salt și sus. Saltă. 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 Hop, dai bloc, băgat. Gata. Stai, Opa. saltă, bă. Gata. Auzi ce făcut Liviu, mă. Da, mă. Bă, dar cum dracu de ține, mă, până ca până acum? Da, să-mi dau seama. Opa. S-a dezgățat discul, fraților. Inițial noi am vrut să agățăm discul ăsta pe ăsta și l-am dezgățat și cum o trase la acolo. Na, uitați-vă aici, pun la loc. Băi, aveam un nou tractor. E un 6135M ca lui Lex. Bă, mi-mi place foarte mult tractorul ăsta, dar nu pot spune că l-aș da pe John Deere-ul meu 6150M. Ăsta n-are teleseu. Deci, bă, acum am aflat și eu că n-are teleseu, eu am crezut că are și sare super în sus, nu știu, mie nu-mi place deloc. Da, nu știu, acum au fost mine obrază și îi pare rău tare că nu am teleseu. Sare în sus, n-ai viteză înaintare, nu-mi place deloc, chiar nu-mi place. Băi, să vă explic de tractorul ăsta, cum vă zic eu. Mi-mi place mult la, așa, îmi place mult la treaba asta, care asta e electronică. La meu e de asta pe șufă, merge nașpa, merge cam greu. Dar asta e electronic, e faină, tare. Bordul pe aici e un pic diferit. Și știți ce nu mai îmi place la tractorul ăsta? Are aici, la schimb, are până la D și merge cu maxim 30 km/h. Nu-mi place asta, chiar deloc, merge mai 30 și naiba. Ia uita și sare în sus. Ăleu, ăleu! Nu, chiar nu-mi place. Mi-a zburat și banana. Ce zic? E destul de bine tractorul. Poate o să mă treabă mult, că a fost 67.000 de euro. El, nu-mi place. Chiar nu-mi place, frate. No, pe treia, na. Și aici am bord de puțin diferit, nu știu dacă vedeți voi. Oricum e super fain tractorul ăsta. Îmi place mult ca pănărămile astea de... Unde mai ai spui sticla cu apă și aici mai achezi, aici nu poți pune nimic, că e prea mic. Nu vă acum mai adânc. Băi, bestial tractorul, mie îmi place mult. Îmi place, dar nu-mi place într-un fel. Parcă să cunoaște că și motorul mai nou, se aude așa nou, nu știu cum să o spun eu, sau aude motorul așa mai nou, nu știu să o explic. Belea rău. Acolo a venit John Deere, dar de fapt l-ați văzut mai devreme doar. Până acum după ce am mâncat, am luat la tractor ăsta, acum am fost cu celălalt cu încărcător eu. Tractorul a zis sâmbătă și abia azi o venit. Și mâine o să postez vlogul ăsta. Urmați aici o margine.
lucrez cu asta fără ambreiaj, îmi place mai mult fără ambreiaj. Uitați, urma să aici o margine. Dăm pe a patra. Dar s-aude la motor frumos, nu știu cum să vă spun eu. E mișto. Chiar îmi place. Băi! Ia răsfoară și o leacă afară, tractorul ăsta. Da, ia cu leacă prasul. E quad blue. Ăsta e rezervorul de blue, aici așa aici e motorina. 6135. Aici la greutate o leacă diferit, poți să are spânările astea două aici. În rest la fel, e exact la fel. Soba e mult mai mare la ăsta. Are că e mai mare jos, e sus, e mai îngust, mai subțire. Și în rest e cam la fel, discul la fel tot. Hai să plecăm la loc, la răcoare. Pătura asta cade, eu n-am închis asta la spate, la geam. E așa. Stăm pe asta a doua, nu plec o patra de loc. Mie îmi place mult, ce să spun. Dar tot pe la mare rămân. Băi, și cred că toți fi scosit episodii, vă spun așa, tractor vlog, mini tractor vlog. Și așa am mai vrut să vă spun, pentru cei care, toți care s-au abonat, băi, am aproape 2000 de abonați, nici nu vine să cred. M-am gândit că o să ajung la suma asta, dar nu așa repede, am crescut așa deodată, nu știu cum să vă spun eu, deodată, nu prea repede, mi-mi place, fără să acum, mă bucur că am crescut foarte repede, da? Totuși am rămas șocat, mamă, dar ce s-ar fără teleseul ăsta. Am rămas șocat când am văzut aproape 1800 de abonați. Mai leu și nașpa. Acolo am ochelarii. Leu. Aici încă e bine. Dar să mergi la deal pe coaste unde sunt șanțuri, trebuie să le ocolești. Uai, e greu tare acolo. Nu că e greu, dar e chinuială multă. Miau. Mamă, ce greu merg fără... Când e într-o parte, cu discul într-o parte. Băi, cred că ați păsit cu acest episod. Iar până data viitoare, nu uitați să dați un like, un share și chiar un subscribe. Pa, pa!